Salutare lume, eu sunt Alex și alături de mine aici este un prieten. Salut! Care stă și la nu, încă nu filmează el cu noi. Așa, și o să facem azi niște lucruri. Am un cont de Arena 5 aici, a 4, scuzați. Am început de 2 săptămâni aproape. Asta este deck-ul meu. Nu e chiar așa de bun, dar na. Sunt nou în Arena 4. Și na, hai să începem un battle. Dacă putem, facem și crown chest-ul. Așa. Așa. După cum vedeți, stau cu telefonul la încărcat, că este cam descărcat. Uici. Cater. Bam! Nici n-am apucat să arăt, degeaba i-am pus. Bam! Acum facem și noi un push, nu? 9 10 și 2 viteză. Așa, acum începem. Așa, una e jos, dat turnul, a doilea jos, cred că... Hai, mergem la 3 crown-e. Una apucă să dea balon, numai una. Hai, 3 stele asigurat aici. Oh, sau nu? Au mai rămas 2 scheleți. 200. Să-l țin numai din zapuri? Ce ziceți? Nu. Hai să mergem cu Hog și cu Fire Spirits. Și, na, cam atât a fost și cu turnul ăsta și cu meciul ăsta. 3 steluțe. Afară la noi plouă. Chiar foarte tare. Chiar foarte tare plouă. Oh, urios. O să intru și eu. Da, după asta o intre pe telefonul tău. Așa, să vedem ce mai... Dacă vreți să spuneți, vă rog foarte mult, să spuneți un deck de Arena 4. Astea sunt cărțile mele, vă le lăs să le vedeți. Astea sunt cărțile mele. Dacă vreți să scrieți un deck în comentariu, vă rog frumos să scrieți dacă vreți un deck, că nu știu cum să găsesc. Nu chiar așa de bun deck-ul ăsta, dar totuși destul de bun. Așa, dacă nu știți să băgați și draft challenge-uri, poți să faci draft. O să fac mai încolo cu prietenul meu, Alex. Așa, și asta este primul episod al meu. Hai să mai încercăm un battle. O să și dăm puțin sonor. Așa. Să începem cu un witch din spate. Hopa, mitică. Ce-ai făcut, bă, nene, bă? Bă, ce-ai făcut, bă, nene, bă? Degeaba am pus Fire Spirit, eu numai să mor. Să moară. Scuzați. Ui, witch. De nivelul 1. Ce slab. Barbari. N-am ce le pune. O să le bag în cal. Un prinț, scuzați. Să bun și să nu moară prințul, atâta vreau. Oh, perfect. Perfect. O să pregătesc săgetele. Oh, ce bine. Oh, ce bine. Perfect. Aproape turnul ăla e down. Jos. Căzut. La podea. Chiar n-am ce-i pune. N-am ce-i pune. Chiar nu am. Dacă nu știați, eu cu Alex avem telefonul la fel. Da, tot aia e marcă aproape. Eu, numai că el are altă marcă și o altă marcă. Dar arată. Eu am alt telefon și el are altă. O, barbari. Barbari.
Așa, muriți odată, barbarilor. Nu cred că nu mă distrug cu jocul. Mai are și dur de asta, ce să faci? Oh my fucking god. Giant skeleton. Să fim serioși. Cine mai folosește giant skeleton? Bum! Bam! Atât a fost, prietene! Poți să te dai deja bătut. Prietenul meu. Imaginar. Așa, și o să merg la 3 craune. Nu-mi pasă ce face el. O să merg la 3 craune. Care-i deștept omul? Pune racheta pe witch. Și BOOM! 3 craune. GG. Și am uitat să vă zic. Deja am început să facem și clan chest-ul. Pe primul loc sunt eu cu 114 coroane. Andrei mă ajunge aproape. Cred că are 96, dar nu o să-l lăsăm ajungă. Pentru că vreau să câștig mai ales o legendară. Ăsta este și prietenul nostru. Prietenul meu care e lângă mine. Ăsta este contul lui. Da. Arena 6. Arena De-abia am 6. ajuns. De-abia a ajuns și el în Arena 6. Ele au fost dinaintea mea jucat și are mai mare contul, dar sunt mai experimentat ca el. Sunt mai bun ca el, cum se zice. Și, na, asta e contul lui. Favorita lui e Poison-ul. 209 win-uri. Destul de bun. Așa, și, na. În episodul următor cred că o să jucăm și cu Alex. Da, cred Cu prietenul, o să facem un challenge. O să facem un challenge. Așa, și... Na, ce să zic. Asta a fost doar introdusul. Na. Deci cam atât a fost cu acest episod. Ne vedem data viitoare. Eu am fost Alex. Bye, bye.